Fratele nostru Robert, uitați-l aici, cel mai mare alcoolist al secolului. Eu sunt cel mai mare actor să moară Franța de toate tipurile. Și fratele nostru Bogdan, cel mai tare băutor de tărie să moară Franța de toate tipurile. Și fumează numai Marlboro și marihuana. Și fratele nostru Robert ia numai ecstasy, cocaină, ecstasy și cocaină. Și pe sărbătoritul Chișu să-i dea Dumnezeu sănătate și mulți ani înapoi, să fie mai tânăr, ca să-și ia viața de la început. Și pe soția lui, care e cea mai mare alcoolistă și cea mai mare drogată a secolului. Foco! Și pe nevastă lui Bogdan, care e cea mai mare pușcăriașă din toate timpurile. Eu, cel mai mare alcoolist cu frații mei aici, Bogdan și Robert, și fratele nostru Ița a plecat să moară Franța. Și aici fratele nostru Samir, cel mai drogat în toate timpurile, uitați-vă la el. Și cu marihuana! Numai cocaină și marihuana. Hai că v-am lăsat, dați-vă în Cel mai sărăci. mult din lume. Ce? Băi, s-a mutat cel mai mult din lume. Și eu cu el, cel mai drag fratele meu din toți cei 3 frații ai mei. Hai acum, să moară Franța. Și fratele meu Bogdan. Nici tu. Și cu berea în mână, zău. Și să vadă domnul Florin mâine. Bă, vezi că te înjuri de Măriuța, zău, stai cu mine. Ia uite la aici, Florinei. Ce copii ai făcut. Uite-l și pe al doilea aici. Dar ăsta e cam negru, nu se vede. Ai dat just pentru seara asta. Ne vedem anul viitor, după 5 august, la aceeași oră.